Bună și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Granny pentru prima oară pe canal. Să începem. Deci, astăzi o să încercăm să-i facem o farsă mare la bunică, pe easy, bineînțeles. Și mai exact, o să încercăm să o băgăm în portbagajul mașinii. O să fie greu, dar o să încercăm. Pentru că eu m-am jucat pe easy, știu cum e și e foarte ușor, dar pentru unii e greu. Deci să începem. Mai întâi o să vreau să o duc la saună, ca să nu facă ea figuri. Dar să văd, e ceva în baie pe aici? Calchi, e bine. Poate chiar o să am nevoie. Ualeleu! Deschide ușa. Dau ăștia. Și merg repede pe aici. Bam, bam. Nu-mi pasă că poate am dărâmat ceva. Contează doar să mergem bine. Acum oare bine va aici? Cred că da. În orice caz, o să mă duc acum jos aici și o să bag la sandă. Ca să nu mă mai enerveze ea. Așteptăm. Hai mă, dar vin odată. La asta ia 1.000.000 de ani. Hai mă, odată. Uite-o. Bum. Bam. Și bam. Gata, numai să nu rupă ușa că am încurcat-o. Să nu rupă ușa, să nu rupă ușa. Că poate să rupă ușa dacă nu știați. O să luăm ciocanul. Orice doar ca să găsim. Aia. Ia. Bun, deci... Deci a murit. Deci, stai. Ce? Cred că știu unde e weapon key. Deci, dacă Karki e aici, weapon key, poate să fie acolo. Să mergem. Bine. O să mai facem și clipuri cu Granny, cu Mr. Meat și cu alte jocuri. Deci să nu vă speriați că poate nu mai postăm. Weapon key. Și acum o să trebuiască să o aduc la capotă. Dar tot o să am nevoie în plană. Că nici nu știm cum se trezește, adică 9 minute, dar ea poate să apară mai repede, că jocul ăsta e ciudat, adică știți bine. Și știți de unde poate să vină, că poate de acolo, de jos. Ceva pe aici, nu? Deschidem. Bam. Și bam. Acum mi-e frică, că nu știu de unde ar putea să vină. Da. O să încerc să mă duc repede acolo. La mașină. Dar poate se spawnează aici. Hai de capul meu. Acum trebuie să fac gălăgie cumva. Dacă suntem siguri că au trecut 2 minute. De ce? Că eu văd acum pe ăsta cu care filmez. Și...
Acum, deci e clar că s-a spăunat pe undeva. Deschide-te, bă! Gata. Și acum o așteptăm, că știu că s-a spăunat, că au trecut 2. Sigur. Dar o să vreau acolo la capotă. Deci, acolo în spate. Hai mă, vii odată. Să pot și aici într-un episod. Poate încerc. Dar vii odată, uite. Bum. Și acum repede. Plioșc. Vai de capul meu cum o să uit. Fail, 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 fail. Poate o băgăm și sub asta. Du-te acolo de rușinat-o. Marș cum stă. Uitați-vă, frate, la ea cum stă. Faceți un screenshot sau o poză. Deci uitați-vă doar cum stă. Și acum dispare, bineînțeles. Deci a fost un mega fail. Trebuie cumva să o fac să pun acolo. Dar acum să cum fac gălăgie. Aș putea să dărâm asta pe jos așa, dar poate să se ducă aia și ar fi ciudat și rău. Deci, cred că trece un minut. Gata, deci încă un minut și se spăunează. Bă, dar era mai bine cu pușca. Sau poate că nu, că ea e așa, deci... Tot ăsta mi-a văd pentru falsă. Imediat se spăunează. Dar uite cum o să fac. Deci, o să pun aici. Am totuși un plan așa pe bun. Hai. Și acum. A venit. Bum. Să nu fie fail. Să nu fie fail. Haide. Și... Bum. Da! Am reușit! Mamă, uite, bă! Deci am închis acolo puțin fusta. Faceți o poză, un screenshot. Bă! Deci eu nu cred, bă, am reușit, deci am reușit. Poate a fost scurt episodul și nu prea m-am chinuit eu, dar măcar am reușit ce am vrut să fac. Eu am fost Alex, pa, pa!